Schimba vremurile, după care dădeai petreceri, nu știu, că ajungeai la facultate, că te-ai angajat. Pensionare, în cazul nostru, petreceri de pensionare. Da. După care, chirvai tu, cum zicem noi, se mută la petreceri de copii, unde se trag niște chefuri, băi băiatule, de către cei mari. Cei mici sunt acolo undeva cu un pirat, cu albă ca zăpada, cu o scufiță roșie, ceva de vreun fel. Și ăia mari se ocupă de petreceri. E și scuza bună, știi, că poți să bei pe la 3. Ce poate să zic omul? N-ai stat până la 4 dimineața. Deci la 3 ziua ești... Trească la micu, cum îl cheamă? Nu știu, dar... Te uiți că trebuie să fie unde la cu Happy, da. Se zice că Nicolae e unul din cei mai cuminți copii din echipa Antenei. Hai să și verificăm. Bună dimineața! Aule, unde sunteți că mă ia mățeala? Bună dimineața, suntem în trenuleț în parcul Herăstrău pentru că astăzi îi spunem la mulți ani celui mai cuminte bebeluș sau bebelușul bibelou, pentru că unde îl pui acolo stă și ne confirmă asta chiar mămica lui Ela Crăciun. Mezinul familiei împlinește un an. La mulți ani, Nicolae, am adus un tort cu caise, am auzit că îți plac caisele foarte tare și iată, îți facem și botezul în trenuleț. Este prima dată în trenuleț. Neața, vă pupăm, este prima oară în trenuleț și prima oară când o să-i dăm lui Nicolae să mănânce tortuleț de ziua lui. Haide, mama! Este o zi mare pe care ai anunțat-o în spațiul online. Știu că acolo Nicolae este deja mare vedetă și pe blog și pe Instagram. Oamenii îl cer, cred că mai mult decât pe tine. Ce vrei să anunți astăzi? Eu cred că o să ies la pensie, să știi, pentru că toată lumea îmi scrie că vrea să-l vadă pe Nicolae și pe Alexia foarte mult. Alex, la aproape 14 ani, îmi spune: lasă-mă, mama, în pace, nu mai face poze, nu vreau să apar. Dar pe ei doi îi iubește lumea foarte, foarte mult și da... Știu că o să mă întreb care e faza cu AMR-ul, nu? Am și spus că astăzi la Neața o să anunțăm. Nu spune că urmează al patrulea copil. Măi, să știi că nu mai spun asta niciodată. Nu spun niciodată. Așa că cine știe, poate dacă vrea Dumnezeu să vină și al patrulea copil, o să vină. Dar astăzi, marea surpriză de ziua lui Nicolae este cea de-a doua carte a noastră, inspirată din ultimul an cu el, 12 luni fără grijă, 101 întrebări despre primul an de viață al bebelușului, și am pornit de la ideea și de la toate mămicile care îmi scriu pe Instagram foarte, foarte mult și mă întreabă cum să facă să nu aibă coliș bebelușul sau să doarmă toată noaptea sau cum fac cu diversificarea. Și eu, jurnalist fiind, cred foarte mult în puterea informației. Întrebările le-am luat, le-am discutat cu specialiștii și le-am pus într-o cărticică care este foarte frumoasă. Lansarea ei va avea loc pe data de 9 noiembrie la Promenada Mall la ora 16 și atenție, fii atentă, ești pregătită să zic? O să avem un tort de 2 metri înălțime. Ies eu din el, gata. Super. Pentru Nicolae. Și am spus că... Da, mami. Uite că poate spune și primele cuvinte pe lângă mama la Neața. Nicolae? Hai să spunem mama. Sau Neața, de ce nu? Neața? Hai să spunem Neața. Cum face trenul? Nu vrei să spunem cum face trenul? Era să știi că sunt de modă veche, pe vremea mea, la un an nu se lansau cărți, ci se tăia moțul. Spune-mi dacă i-ai tăiat moțul. Am tăiat și noi moțul, duminică. Vrei să zic ce a ales, nu? A ales mașinuța, cheile de la mașină și seringa. Cine știe, o să fie poate un doctor, pentru că frații lui vor oricum să fie medici veterinari, așa că poate să avem numai medici în familie. Să știi că eu am citit ceva despre cei născuți pe 17 octombrie, să știi că se spune că sunt niște învingători, sunt ca pisicile, cad mereu în picioare, așadar, Nico! Ce drăguț! Indiferent de provocări, să fii sigură că ai un băiețel foarte puternic, învingător. Sunt sigură de un lucru, că noi suntem în spatele lor și îi susținem și îi ajutăm să treacă peste și orice s-ar întâmpla și orice ar vrea ei, mama și cu tata și cu toată familia sunt alături de ei. Haideți să zicem bravo, bravo! Mulțumim tare mult, la mulți ani, Nicolae, haideți să gustăm tortul împreună. Noi vă lăsăm pe voi acum pentru că trebuie să ne ducem. Ei, și vă aducem și vouă tort, că trebuie să mâncați și voi din tortul lui Nicolae de un an. După ce ne terminăm plimbarea, desigur, aici cu trenulețul, vă las pentru acum.